Bună, numele meu este Andreea Bizera și sunt din Craiova. Timp de 15 ani mi-am dedicat viața sistemului militar. În urmă cu doar un an am renunțat la tot ceea ce însemna cariera militară, așa că am pus bocancii în cui și am ales pantofii cu tochi. Este doar metaforic vorbind, însă și la propriu am decis să fac asta pentru că îmi doream extraordinar să călătoresc, da, o făceam și pe timpul cât am fost activă în acest domeniu militar, însă nu la aceleași standarde și nu de atâtea ori de câte ori mi-aș fi dorit. Și pentru că anul trecut, în aprilie 2023, am primit o propunere prin care să pot să călătoresc mai mult, mai bine și mai accesibil, evident că nu am putut să refuz. Iar în iunie 2023 am decis să demisionez și să-mi dedic absolut tot timpul pentru a promova o astfel de activitate, pentru a-mi crea relații și mai multe internaționale și pentru ca astăzi să-ți arăt și ție ce înseamnă să călătorești mai mult, mai bine și mai accesibil prin intermediul platformei care abia anul trecut a pătruns și în România, însă nu neapărat că este un pionier la nivel internațional. Așa că dăm voie să partajez ecranul meu și să înțelegi despre ce anume vorbești și ce variante și oportunități au descoperit deja mulți alți oameni înaintea noastră. Și spun înaintea noastră, întrucât nu vorbesc neapărat despre România și Republica Moldova sau despre români stabiliți în diaspora. Iată că anul trecut, în aprilie 2023, am descoperit ceea ce înseamnă compania MWR Life sau Making Wishes Real Life, de la Fă visurile realitate. Și evident că îmi dau seama că pentru tine acum, în momentul acesta, nu reprezintă neapărat îndeplinirea tuturor visurilor tale, dar da, poate reprezenta o oportunitate pentru asta. Cel puțin pentru mine, în decursul a doar câteva luni, a reprezentat o mare oportunitate de a călători, de a îmi crea relații internaționale, de a participa la evenimente internaționale, totodată de dezvoltare personală, mentoring și, cel mai important, economii la călătorii. Dar dăm voie să-ți arăt concret despre ce este vorba. Întâi de toate îți urez bun venit. Ești la momentul potrivit, la timpul potrivit și la locul potrivit. Așa cum spuneam, compania MWR Life nu este un pionier pe piața internațională, întrucât a fost fondată în 2013, deși este un pionier pe piața românească și pe piața din Republica Moldova. Compania MWR Life operează pe 5 continente și are birouri fizice în Hong Kong, SUA, Franța și Marea Britanie. În decursul acestor ani s-au alăturat peste 400.000 de membri din întreaga lume și tocmai pentru că această companie a reușit să revoluționeze în tot acest timp industria turismului. Misiunea companiei are la bază 3 piloni. Un prim pilon este acela de a trăi experiențe și de a economisi mai mult. Da, pentru că știm foarte bine că la sfârșitul vieții nu rămânem în memoria noastră cu acele experiențe de 5 secunde în care ne amintim cât de bine ne-a stat cu un ruj pe buze sau cât de mult ne-a impresionat o poșetă pe care am primit-o cadou sau ne-am dăruit-o, sau mai știu eu ce, cu mirosul unui parfum, ci rămânem cu acele amintiri pe care le-am trăit în călătorile noastre, evident, amintiri plăcute, poate atunci când am înotat prima dată cu delfinii sau cu rechinii sau când am ținut un crocodil în brațe sau când am făcut snorkeling sau scuba diving în Marea Caraibelor sau mai știu eu ce alte experiențe impresionante și memorabile. Pe de altă parte, compania și-a creat un al doilea pilon, acela de a ajuta pe cei care au nevoie. Veți vedea că un proiect la care această companie
lucrează, este direct implicată și evident că te poate implica și pe tine, așa cum o parte dintre noi am ales să fim implicați, de a contribui la hrănirea, la propriu, la achiziționarea de alimente pentru copiii din Africa. Și un pilon extrem de important, chiar dacă este lăsat la final, este acela de a putea câștiga mai mult. Această companie vine și ne dă oportunitatea, dar evident ține de noi dacă alegem să vedem această oportunitate sau dacă alegem să vedem în asta o oportunitate. Așa cum știm, deja orice produs sau orice serviciu are în spate și o afacere. Ei bine, eu am văzut atât oportunitatea de a călători mai mult, mai bine și mai accesibil, dar și oportunitatea de a-mi crea venituri pasive. Nu am reușit să-mi creez venituri pasive în cei 15 ani de carieră militară. Consider acum și văd cu alți ochi asta, că veniturile mele pasive de fapt reprezentau pensia după 40 de ani de activitate, unde nu știu cât de mult m-aș mai fi bucurat de ceea ce ar fi însemnat realizarea acestor memorii din călătoriile mele, călătorii cu familia, cu prietenii și așa mai departe. Produsul pe care Mevere Life îl pune la dispoziție se cheamă Travel Advantage și este chiar un club de vacanțe exclusivist sau un club de călători. Dacă și ție ți-ar plăcea să vizitezi lumea sau să beneficiezi de reduceri substanțiale, din nou îți urez bun venit! Ce anume sau ce avantaje exclusiviste spune la dispoziție acest club exclusivist? Ei bine, o platformă de turism completă, posibilitatea realizării de călătorii individuale cu familia sau în grup, puncte de loialitate și vedem imediat la ce anume se referă asta, cashback, oferte exclusiviste, precum și acte de caritate, după cum ai văzut deja. Astfel, la ce se referă oferta de turism completă pe care Travel Advantage ne-o pune la dispoziție? Acces la hoteluri și vorbim de peste 2 milioane de hoteluri în lume, acces la cazări private, adică posibilitatea de a închiria apartamente sau case pe termen mai lung, croaziere, peste 16.000 de itinerarii în lume la croaziere, acces la zboruri, acces la transferuri, posibilitatea de a-ți închiria o mașină, transport terestru sau chiar și feroviar, activități, și aici vorbim de o multitudine de activități în funcție de destinația pentru care optezi, bilete la evenimente internaționale și aici se pot încadra concerte internaționale, meciuri de fotbal, meciuri de basket, etc. Un duty free, da, pentru că de câte ori călătorim cu avionul și trecem printr-un aeroport până la poarta de îmbarcare, de fapt vom trece, vrem nu vrem, printr-un duty free. Ei bine, avem acces la un duty free aici cu peste 3 milioane de produse în shop. Credeți-mă, este senzațional. Life Experiences, pachete, marca înregistrată ale acestei companii, pachete negociate de vacanță. Prețurile sunt absolut senzaționale. Nu vă spun de pe acum, nu includ zboruri, întrucât vorbim de un club internațional unde membrii, poate din Franța, Italia, România, Republica Moldova, Mexic, eu știu, accesează, spre exemplu, un life experience, un pachet de vacanță la Miami. Nu avem cum să punem la dispoziție un zbor, eu știu, de la Paris și eu să mă deplasez până la Paris, cel din Mexic să vină la Paris doar ca să iau un zbor până la Miami. Nu va fi așa, dar credeți-mă că prețurile, efectiv nu ai cum să obții de unul singur astfel de prețuri. Nu, pentru că se negociază la volum, da? Pentru mase. Flash deal sau less minituri.
Modelul clasic de agenție de turism pe care deja îl știm și cu care poate unii dintre noi am mai interacționat, eu vă mărturisesc că nu am călătorit niciodată printr-o agenție de turism, ci mi-am configurat dintotdeauna vacanțele pe cont propriu. Sunt Genius 2 pe Booking și din 2009 am utilizat Booking până anul trecut, când am descoperit Travel Advantage. Și chiar o să facem o comparație între aceste două platforme. Știu că nu toată lumea are nivel Genius 1, 2 sau chiar 3 pe Booking. Ai nevoie de câteva călătorii considerabile pentru a ajunge la aceste niveluri, dar ajungem imediat și acolo. Până una alta, nu este nimic nou pentru noi să aflăm sau să ne reamintim faptul că o agenție clasică de turism are în primul rând nevoie de un spațiu fizic pe care, dacă nu îl are ca și proprietate personală, îl închiriază cu siguranță, unde are costuri. Are nevoie de angajați, din nou implică costuri. Are nevoie de marketing pe rețele de socializare, eu știu, panotaje, reclame TV, reclame radio, pe măsura nivelului de marketing pe care o agenție clasică de turism îl dorește, crește și cheltuielile și implicit prețul se reflectă la călătorul final, da? Adică cel care accesează o vacanță prin prisma unei agenții de turism, evident că va plăti adaosuri comerciale. E bine, modelul nostru, practic, face ca și calea noastră să nu mai fie una sinuoasă și să trecem prin diferiți terți, și să fie una dreaptă. Adică dăm la o parte adaosurile comerciale, da, și noi avem angajați, 100 de angajați doar pe partea de suport, care lucrează 24 din 7 și vă mărturisesc că instant răspunde cineva, fie prin apel telefonic, în diferite limbi străine, fie prin chat, prin e-mail, oricum aș alege, 100 de persoane sunt angajate remote doar ca să susțină partea de customer care, 24 din 7 să fie posibil ca acest serviciu să funcționeze instant. Însă, chiar și așa, prețul nu crește pentru noi, întrucât modelul nostru este diferit, mai ales că funcționăm cu recomandări. Noi nu plătim vedete. Eu, ca și ambasador al acestui club de turism internațional, sunt plătită, dar veți vedea modalitatea prin care sunt plătită și nu neapărat da, pentru servicii de intermediere. Dar asta oricum dă la o parte ceea ce ar însemna adaosurile comerciale. Mai puțin că nu știu de ce n-a funcționat tastatura. Ce are la bază Travel Advantage ca și funcționalitate corectă? Ei bine, certificări precum ETOA, IATA și Atut Friends. Acestea practic acreditează munca pe teritoriul Europei și fac ca și această companie să fie una complet legală și să funcționeze în temeiul legislativ ca și agenție de turism internațională. Știm foarte bine că IATA este analogul a ceea ce înseamnă FDA atunci când vorbim de medicamente sau ANM pe teritoriul României. Așa și aici, dacă nu ai IATA, nu funcționezi legal. Iar Trustpilot este o entitate independentă care ne demonstrează practic că recenziile sunt unele reale și nu sunt recenzii pe care exclusiv doar membrii Travel Advantage le oferă, ci sunt recenzii practic cumulate din absolut toate platformele publice și ni le pun și nouă la dispoziție. Să vedem că, eu știu, la un anume hotel, într-adevăr, este ceea ce se spune că este sau nu este așa. Iată câteva exemple despre ceea ce înseamnă comparații de preț, dar le vom vedea și în timp real imediat. Da? Dubai 5 stele,
o diferență, o economie de $778, adică în Travel Advantage, chiar dacă sunt mai vechi, o să intrăm în timp real să facem niște comparații. În Travel Advantage $409, în Booking $1187, 4 nopți la 5 stele. Istanbul, economie de $700, Budapesta, o economie de $49, asta pentru că nu trebuie să ne imaginăm acum că peste tot vom găsi economii la 700, 1000 de dolari sau euro sau așa mai departe. Noi vom simula în euro pentru că noi românii suntem obișnuiți cumva mai mult cu această monedă. Evident, poți găsi economii foarte mari, dar și economii poate de 0,1% și așa mai departe. Noi am creat practic o soluție pentru a călători mai mult și pun acum la dispoziție și câteva testimoniale și aici iată Eugenia Caracas din Republica Moldova, membru din 2023 și promoter al acestei platforme în Republica Moldova. A făcut o rezervare pentru grupul ei de prietene la Dubai. Raluca și-a achiziționat o pereche de ghetuțe de marcă din platformă, a făcut și ea economii, ghetuțele de piele și ea super entuziasmată. Eu am 4 zboruri achiziționate prin platformă, 12 hoteluri, ultima dată când am creat acest suport vizual și un life experience. Rebecca și Răzvan, 2 tineri de 21, respectiv 19 ani, chiar au foarte multe experiențe și rezervări făcute prin platformă. Această fotografie cu elicopterul a fost realizată la Dubai, unde experiența a fost cumpărată, achiziționată din platformă. Mariana, cel mai mare entuziasm l-am văzut când la ea, când m-a anunțat că a primit acasă telefonul iPhone 15 Pro Max, achiziționat prin platformă și cu o economie foarte mare față de alte platforme publice. Adi Curelea din România, craioveancă de-a mea cu experiență de peste 20 de ani în turism, manager și cu agenția ei personală, a renunțat la agenție, dar nu a renunțat la ideea de a-și ajuta prietenii, așa că prietenii și-au achiziționat 6 bilete de avion pentru Abu Dhabi cu o economie de $419 prin platformă, dar evident că are și ea experiențele ei personale. Elena a experimentat un pachet de vacanță la Craiova, la Târgul de Crăciun, pentru care a plătit doar 509 lei pentru tot sejurul, cu cazare la 4 stele în centrul Craiovei, o cină tradițională de rămas bun, o cină cu DJ și bufet incluse de bun venit, acces la spa, ca și în poză și așa mai departe. Luminița, cel mai mare promoter, partenera mea din acest concept cu care am călătorit inițial la Florența, are cele mai multe rezervări în platformă, 31 de rezervări. Probabil până la momentul actual, singurul lucru pe care nu l-a experimentat în platformă, cred că sunt croazierele și partea de transport feroviar sau terestru. Modalitatea prin care poți și tu accesa acest club exclusivist de vacanțe poate fi modalitatea printr-un abonament VIP. Dacă realizezi una, maxim 2 vacanțe pe an, nu-ți place să interacționezi cu nimeni, nu-ți place să povestești cu nimeni despre vacanțele tale, ci efectiv vrei să știi că te duci poate în aceleași destinații de vacanță ca și până acum și nu vrei la mai mult de 3 stele, la mai mult de 2 stele sau nu vrei să
beneficiezi de ceea ce înseamnă accesul la duty free sau la pachetele negociate de vacanță și nu vrei sub nicio formă să experimentezi vreodată croazierele, atunci da, varianta de abonament lunar VIP poate reprezenta o soluție și pentru tine. În schimbul la $20 pe lună, vei avea acces la hoteluri, resorturi, zboruri, închiriere mașini, transferuri și activități, cu posibilitatea de a adăuga la contul tău un extra călător, adică el va avea acces la contul tău fără ca el să fie nevoit să plătească abonamentul, adică tu vei fi deținătorul contului, însă de fiecare dată când tu vei călători, vei primi credite de călătorie, adică cashback, ne amintim din suportul vizual de mai devreme, și de fiecare dată când el va călători, tot tu vei primi creditele de călătorie în urma rezervărilor lui. Fiecare dintre voi poate rezerva de la 1 până la maxim 5 camere inclusiv. Asta înseamnă 5 camere duble, la tine 10 persoane plus încă 10 persoane de la el, 20 de persoane pot utiliza un cont VIP. Ce înseamnă de fapt să ai un acces printr-un abonament plus, un membership, un abonament lunar plus, înseamnă să-ți extinzi accesul în platformă, în primul rând, adică în plus să ai acces la transport terestru și feroviar, acces la duty free și acces la pachetele de vacanță negociate, adică life experiences. Pentru asta se plătește o taxă lunară de $60, însă, atenție, aici această taxă ți se rambursează integral în contul tău de vacanțe sub forma punctelor de loialitate. Acestea își păstrează valoarea și nu expiră niciodată. În cazul acestui tip de abonament, punctele de loialitate care sunt diferite de creditele de călătorie le poți aplica exclusiv pe ceea ce înseamnă pachete de vacanță negociate. Da? Dacă comparăm un pic lucrurile, aici nu primim abonamentul, nu ni se rambursează în puncte de loialitate, ci primim doar credite de călătorie din achizițiile noastre, adică din rezervări. Aici primim credite de călătorie din rezervările noastre și primim puncte de loialitate din abonament pe care le vom utiliza pe pachetele de vacanță negociate. Ce facem cu creditele de călătorie și într-un caz și într-un altul este că le putem utiliza la rezervările viitoare și prețul nostru scade. În privința călătorilor adiționali, aici îți spuneam că ai posibilitatea să adaugi un extra călător, da? Care are acces în platformă la fel ca și tine. Prețurile nu vor fi diferite nici la un abonament VIP, nici la unul plus, nici la Elite în ceea ce privește accesul la hoteluri, zboruri, etc. Prețurile sunt aceleași, da? Acest călător adițional, la fel ca și la abonamentul VIP, va avea acces la fel ca și tine în platformă, va putea face rezervări independent de tine, va călători independent de tine și va putea independent de tine să-și rezerve de la 1 până la maxim 5 camere. De fiecare sau zboruri. De fiecare dată când el va călători, va rezerva fie că o cameră, fie că 2, fie că 3, tu vei primi în schimb creditele de călătorie. Normal, pentru că tu ai facilitat accesul la prețuri mai bune, dar tu în schimb vei primi creditele de călătorie. Nu el, pentru că el nu este membru. Da? Pe lângă cei $60 lunari care ți se rambursează, așa cum am spus, integral în puncte de loialitate în contul tău de vacanțe, se achită o singură dată în viață $60 o taxă de activare. Ei bine face ca această taxă să reprezinte profitul companiei și compania să nu apeleze la ceea ce înseamnă adaos comercial. Este suficient că are această taxă de activare pe care o plătim o singură dată în viață. La abonamentul VIP nu plătim taxă de activare, însă avem posibilitatea să-l achităm pe acesta
pentru un an de zile, $199 și să practic economisim 2 luni de abonament. Eu consider că valoarea acestui abonament reprezintă că 3 cafele la Starbucks. Asta este analogia mea. Dacă, în schimb, vrem beneficii complete, așa cum cei mai mulți membri din România și Republica Moldova au optat până în prezent, atunci abonamentul de tip Elite poate reprezenta o variantă optimă și pentru tine. Eu personal am un abonament Elite pentru că am acces complet la hoteluri, resorturi, zboruri, închiriere mașini, transferuri, activități, transport terestru, acces la duty free, acces la pachetele de vacanță negociate, pe care, atenție, ca membru Elite, de fiecare dată când aceste vacanțe se vor publica în platformă, eu ca membru Elite le pot vedea, pot accesa și pot achiziționa cu 72 de ore înaintea celorlalți membri de tip plus, pentru că cei VIP nu le vor vedea, nu le pot accesa, da? Acces la croaziere, la evenimente, la biletele, la tickets, la cazări private și la flash deal sau last minute-uri pe unități de cazare. Cu ce mă ajută un astfel de abonament? Ei bine, un astfel de abonament, deși plătesc $120 în fiecare lună pentru el, acești $120 mi se returnează instant încă de la prima plată în contul meu, integral în contul de vacanțe, își păstrează valoarea și nu expiră niciodată și dacă la un abonament de tip plus această sumă plătită lunar și transferată în contul de vacanțe în puncte de loialitate îmi dă posibilitatea să folosesc punctele de loialitate doar pe secțiunea de pachete de vacanță negociate. În schimb, aici punctele de loialitate le pot aplica oriunde în platformă. Fie împreună cu creditele de călătorie, fie doar punctele de loialitate, fie doar creditele de călătorie, fie niciunele, dar cert este că eu pot să mă deservesc de toate aceste beneficii. Da? Pe lângă cei $120 pe care îi plătesc în fiecare lună, dar mi se returnează integral înapoi, deci nu pot considera că pierd ceva, ci doar pot adăuga la pușculița mea de vacanțe această sumă și putem considera real că cel mai scump abonament este abonamentul VIP. Mai plătesc o singură dată în viață $120, o taxă de activare. Ei bine, acesta este profitul companiei, din nou cel care dă posibilitatea companiei să ocolească nu taxele adiționale, ci adaosul comercial. Mai mult decât atât și mai interesant decât atât este faptul că un astfel de tip de abonament îmi dă posibilitatea să adaug 4 călători adițional la contul meu. Ce înseamnă asta? Fiecare dintre cei 4 poate fi sora mea care locuiește în Spania, prietena mea cea mai bună care locuiește în Mexic, alți 2 extra călători, în total 4, dar fiecare dintre ei are acces complet în contul meu. Fiecare dintre ei poate rezerva 5 camere, de la 1 până la 5 camere inclusiv. Asta înseamnă că, în total, cu mine, pot utiliza acest cont 50 de persoane, 25 de camere duble. Dacă 25 de camere duble se rezervă prin prisma contului meu, prin călătorii pe care eu îi adaug în contul meu, cu pașaport, cu date personale, etc., și ei călătoresc independent cu mine, evident putem crea și o vacanță de grup împreună, eu practic rămân cu ceea ce înseamnă creditele de călătorie. Ei vor plăti o vacanță la cel mai bun preț garantat prin platforma Travel Advantage, iar eu rămân cu creditele de călătorie, niște bani pe care eu pot să-i utilizez la achizițiile mele viitoare, indiferent de ce secțiune vorbim aici. Da? Ce înseamnă, în schimb, Turbo? Observăm că Turbo este aici împreună cu Elite. Ei bine, Turbo este un add-on, este o extra opțiune, nu reprezintă un abonament și poate fi achiziționat doar de cei care sunt membri Elite. Și
vei vedea că Real este cea mai bună opțiune. De ce spun asta? Pe lângă faptul că Turbo, da, adică am un abonament Elite sau în același timp pentru prima dată optez pentru un abonament Elite, dar și cu extra opțiunea Turbo, deci amândouă, atunci voi avea reduceri suplimentare la hoteluri, 250 de puncte de loialitate suplimentare. De ce și cum se traduce asta? Plătesc o singură dată în viață, deci este un one-time payment sau un upgrade pe viață pe care îl plătesc o singură dată, da? De 249,97, 250 de dolari. Acești bani, practic, mi se returnează instant și integral în contul meu de vacanțe, care nu expiră niciodată și care practic se folosesc oriunde în platformă. Putem calcula că dintr-un membership Elite cu extra opțiunea Turbo, practic mie mi se returnează înapoi 120 și 250. Ceea ce plătesc eu pe lună sunt de fapt cei 120 de dolari, dar atenție, nu știu dacă aici a fost integrat această informație, însă eu îți spun acum că pentru cei care au abonament Elite și Turbo, practic în fiecare lună li se întorc înapoi nu 120 de dolari din valoarea abonamentului, ci 240 de dolari. Este ceva introdus în urmă cu doar 2 zile de la momentul în care eu fac această înregistrare pentru tine. Da? În luna februarie. Da? Adică pe data de 7 februarie a fost introdus această, nu știu, extra opțiune, nu extra opțiune Turbo, ci acest cashback, money back, nici nu știu cum să-l denumesc exact. Mai mult decât atât, poți să aplici până la 100 de puncte de loialitate pentru însoțitorii pe care tu ales să-i ai la pachetele negociate de vacanțe și dacă nu ai Turbo, într-adevăr, cei 4 călători adiționali nu îi vei putea schimba cu alții pe care tu îi preferi în funcție de cât de mult sau puțin călătoresc, decât dacă ai Turbo sau dacă ei devin membri la rândul lor. Da? Așa că, da, Turbo Real merită. Da? Avantajele pe care le ai în mod exclusiv tu ca membru al acestui club, dincolo de partea de suport clienți de 24 din 7 despre care deja ți-am povestit, să ne reamintim un pic, sunt creditele de călătorie, punctele de loialitate care provin din abonament, accesul la Life Experiences pentru membrii Plus, Elite sau Elite cu Turbo și de la 1 până la 5 utilizatori. Un short recap pe care l-am făcut împreună. Ce înseamnă, înainte de a stimula real în platformă, un life experience? Păi, de exemplu, Dubai, februarie 15-19 2024, cazare la un hotel de 4 stele, la un hotel Dubai Al Barsha. Ceea ce nu se vede aici este că include și transfer, da? Dubai Tour, Abu Dhabi Tour, aventură safari în deșert și cină în deșert, cu mic dejun inclus. Practic, tu alegi să fii membru Elite sau Elite cu Turbo. Ai acumulat, până acum se acumula 120 de dolari pe lună, acum imaginează că de la prima ta înregistrare, practic, tu primești 250 cu încă 120, 370 de dolari în puncte de loialitate. Presupunem că doar acum devii membru și tu deja în contul tău ai 370 de dolari în puncte de loialitate și vrei să-ți achiziționezi această vacanță, acest pachet de vacanță super negociat de către companie Dubai Deluxe Life Experience. Da? Ei bine, utilizezi din punctele tale de loialitate 300, mai rămâi cu 70 în contul tău și plătești doar diferența, da? De 365 de dolari din contul tău.
Dacă vrei să mergi într-o astfel de experiență cu un alt membru care poate ți-e prieten sau ți-a devenit prieten, veți utiliza puncte de loialitate de la tine, puncte de loialitate de la el și aveți posibilitatea să împărțiți camera. Dacă, în schimb, vrei să mergi cu soțul, soția ta, nu este necesar să-i faci un cont, ai posibilitatea să-l iei cu tine în această vacanță. Într-adevăr, tu vei plăti doar $365 din contul tău, pentru el vei plăti integral în funcție de ceea ce ți afișează platforma, ca și costuri pe pachetul respectiv. Cameră dublă sau cameră triplă, dacă alegi să mergi și cu copilul, în funcție și de disponibilitatea hotelului și cât de repede accesezi tu platforma sau pachetul de vacanță. Zagreb în mai, din 11 până în 15 mai 2024, 5 zile, 4 nopți, la un hotel de 4 stele, Hotel Canopy by Hilton. Am stat la Canopy în Cancun și e magic hotelul, niște standarde excepționale. Practic ai Zagreb City Tour, plimbare cu funicularul în Zagreb și vizită la Parcul Național Plitvice, care este deja integrată ca și cost în acest pachet de vacanță, plus mic dejun. Din nou facem socoteala din 370 de puncte de loialitate provenite din achiziția ta, din prima ta achiziție Elite cu Turbo. Rămâi cu puncte de loialitate în contul tău, utilizezi doar 225 de puncte de loialitate dacă ești membru Elite sau Elite cu Turbo, mai bine, și plătești doar diferența până la $525. Și felicitări, poți pleca la Zagreb în luna mai într-un Deluxe Life Experience unde ai șansa, nu doar șansa, este real, te vei întâlni cu membrii acestui club care pot fi membri din Martinique, din Gabon, din Italia, din Franța, din Spania. Vă întâlniți acolo și cineva vă organizează în grupul respectiv, vă recunoașteți unii pe alții, că da, aveți un grup de WhatsApp ulterior pus la dispoziție și mergeți împreună la Plitvice sau vă plimbați cu funicularul și uite așa legați relații internaționale care niciodată nu știi ce ți aduc. Poți de altfel să mergi în Albania, sunt doar câteva exemple, în platformă există mult mai multe, nu exemple, ci pachete reale și astea sunt reale, sunt din platformă, dar am venit așa cu un plus de explicații. Dures Albania din 18 iulie până în 22 iulie 2024, 4 nopți 5 zile la 5 stele, Hotel Premium Sunrise, exact cum ți-am spus, pachetele de vacanță denumite aici Life Experiences pornesc de la minim 4 stele, da? 4-5 stele, niciodată mai puțin. Transfer de la aeroport din Tirana, excursii în Tirana, Vlora, insula Sazan, peninsula Karaburun și Berat, da? Mic dejun și prânz incluse. 5 zile să stai la 5 zile să stai la 5 stele, să ai transfer de la aeroport inclus, să ai 1, 2, 3, 4, 5 excursii integrate, mic dejun și prânz și din $600 tu practic scazi 200 de puncte de loialitate și mai plătești $400. Nu ai cum cu $400 să-ți configurezi o vacanță în Dures, la standardele astea, cu toate excursiile astea, la doar $400. Crede-mă că efectiv am explorat Google-ul de atâtea luni de zile pe diferite companii, pe diferite platforme, site-uri și mie efectiv nu îmi iese la banii ăștia, da? Budapesta Life Experience din 13 până 16, observ că acesta nu este un Deluxe Life Experience, adică nu are activități integrate, ne oferă mic dejun în septembrie, 3 nopți 4 zile la 5 stele, e adevărat, Hotel Nemzet. Din $300 poți să scazi 100 de puncte de loialitate. Nu scad câte puncte de loialitate doresc eu, ci sunt prestabilite. Adică voi mai plăti din 300 doar 200, da? Panama, în decembrie,
4 stele este Panama Deluxe Life Experience, 5 zile cu excursii pe canalul Panama, San Blas Private Island și The Old Town. Din $800 cu mic dejun inclus, se pot utiliza $300 din contul de vacanțe. Da? Acces la mall online, peste 3 milioane de produse, 1500 de branduri în shop, îmbrăcăminte, încălțăminte, genți, accesorii, bijuterii, produse beauty, electronice, produse de lux pentru femei, bărbați și copii. Da? Să experimentăm puțin platforma în timp real. Suntem în contul meu Travel Advantage, unde am câteva experiențe, da, un life experience la Florența, imediat ca să testez, să experimentez produsul, o cazare în Mykonos, zboruri achiziționate, da, cazare cumpărată pentru mine, soțul meu și cei 2 copii în Grecia, altă cazare în Grecia, cazări la Chișinău, o vacanță cumpărată, dar anulată la Dubai. Din considerente personale nu mai am posibilitatea să merg. Da? Puncte de loialitate în urma abonamentelor plătite. 1200 de puncte de loialitate din luna aprilie încoace, adică $1200, din care evident că n-au mai rămas atâția că am mai utilizat și credite de călătorie. Da? Ce ne pune la dispoziție platforma? Secțiune de hoteluri, zboruri, închiriere mașini, transferuri, croaziere, pachete de vacanță negociate, duty free, resorturi, transport terestru și feroviar, activități, sejururi, tichete, team trips și oferte fulger. Avem posibilitatea să accesăm platforma în diferite limbi străine. Limba română, chiar dacă nu este cel mai corect tradusă, a fost tradusă de mine și încă o gașcă mică de români de la momentul implementării acestui concept și în România de anul trecut încoace. Multă muncă și încă nefinalizată. Da? Așa că o să călătorim împreună în seara asta virtual în câteva destinații. Presupunem că vrem să mergem, de exemplu, la Paris, da? Să petrecem 8 martie la Paris și o să alegem 70 martie, 2 adulți, o cameră dublă. În același timp, o să mergem la Paris și pe Booking, public price, adică preț vizibil, 7-10 martie, 2 adulți, imediat după ce stabilim la ce hotel mergem. Da? Cum funcționează pe partea de hoteluri platforma? Ei bine, am decis destinația, am decis data, numărul de persoane și apoi numărul de camere se introduc. Platforma mi afișează pe perioada aleasă de mine, în destinația aleasă de mine și numărul de persoane și camere, 2086 de hoteluri identificate. Ele vor fi clasificate după cea mai mare economie în raport cu prețul mediu de piață. Da? Adică dacă eu voi decide să merg la Meridien Etoile, da? Acest prim hotel, mă voi putea caza cu 41% mai accesibil, adică la 1213 euro prin platforma Travel Advantage, față de orice altă platformă publică care îmi va vinde același hotel, același tip de cameră, aceeași perioadă, același număr de persoane la 2047 de euro. Dacă ar fi să vreau să filtrez această căutare, atunci da, pot să sortez după preț,
După denumirea hotelului, aici se va introduce dacă specific vreau să caut un hotel anume, dacă nu mi-l generează, înseamnă că fie nu face parte din hotelurile vândute de cei 18 provider, furnizori de servicii internaționali cu care noi lucrăm și sunt cei mai mari din lume, dar numărul lor este în creștere și la noi, fie nu există disponibilitate, da? După preț, după număr de stele, mic dejun, distanță, facilități, da, cartiere, arondisment, în cazul ăsta la Paris, sau puncte de interes. Presupunem că vrem să mergem după numărul de stele, alegem 4 stele, da, și vedem ce variante avem. Da? Să nu luăm nici economii foarte mari, să credem că mereu va fi așa, nici economii foarte mici, dar și o notă bună, zic eu, și Albert, nu mă încântă nota. Aș merge pe Atelier Tour Eiffel, da? 26% economie. În arondismentul 16 am posibilitatea să văd pe hartă poziția acestui hotel. Îmi spune că e 156 de euro pe noapte pentru 2 adulți. Dacă micșorez harta, voi remarca că poziția hotelului față de turnul Eiffel este foarte aproape și chiar aproape de Sena, da? Adică este o poziție foarte bună. 468 de euro prin Travel Advantage față de prețul mediu de piață de 629. Economii de membru 161. Voi selecta acest hotel, Hotel Tour Eiffel. Intrăm în Booking. Tour Eiffel, 17 martie, 2 adulți, o cameră și avem un preț de 628 de euro. Nota 8,3, 2026 de evaluări în Booking, 4 stele. Da? Adică pot să stau foarte aproape de turnul Eiffel. Hotelul arată chiar foarte bine. Da? Standardele chiar sunt de 4 stele. Observăm. Bun. În Booking, o cameră dublă, fără mic dejun, nerambursabil, are un cost de 628 de euro. Și îmi spune Booking că tocmai s-a făcut o reducere, un discount de 38% de la 1014 euro. În Travel Advantage, același hotel, același tip de cameră, comparăm mere cu mere, Superior Room, nerambursabil și aici, doar camera, adică fără mic dejun, are un cost de 468 de euro. Dacă ne ducem pe această rezervare până aproape de final, remarcăm că ne felicită platforma că tocmai am dobândit 556 de credite de călătorie, am posibilitatea să mă selectez pe mine ca și oaspete sau dacă vreau, da, eu am un călător adăugat, călătorul meu pot să-l bifez pe el sau el poate să se bifeze singur pe el și așa mai departe. Cereri pentru hotel, la fel ca la orice altă platformă, pat dublu, cameră de fumat, sosire târzie, etc. Dacă vreau să, din 468 de euro, preț final pentru cameră dublă la Hotel Tour Hotel în perioada 7-10 martie pentru 2 adulți, să scadă acest preț, pot valorifica 19 puncte de loialitate și deja prețul scade la 450, mai pot valorifica ceea ce mi-a mai rămas pe aici din credite de călătorie pentru că restul le-am utilizat
și deja voi plăti 448 de euro,76 pentru 2 adulți, comparativ cu 628 de euro. Da, nu este același lucru, vă spuneam că putem da la o parte adausurile comerciale. Bun, ăsta a fost un prim exemplu. Mai putem merge în Antalya, Turcia, da? Haideți să mergem în full sezon, în luna 7-a, din 10 până în 17, da? Presupunem că vom merge 2 adulți și 2 copii. Să vedem ce ne generează platforma. Deci, iulie 10-17, introducem 2 adulți, 2 copii și aici, presupunem că au aceeași vârstă. În Antalya, 166 de hoteluri identificate. Vrem, poate, da, cea mai mare economie de preț, 43%. Din nou, prefer să-mi păstrez standardele 4 stele și am un prim hotel cu 35% economie față de prețul mediu de piață. Adică, în Travel Advantage îl găsesc pentru 2 adulți, 2 copii, din 10 până în 17 iulie, full sezon în Antalya, 1276 de euro, față de prețul mediu de piață, 1954. Azu Hotel. Introducem pe Booking Azu Hotel. Ne asigurăm că vorbim de același hotel, da? Care îmi spune că are o suită privată, deci 1953 față de 1276, deși iată, 1954, 1953. Nu mă minte platforma, da? A făcut o simulare foarte corectă, da? Și ne arată ceva de genul, intrăm și aici, verifică disponibilitate. Din nou ne asigurăm că comparăm mere cu mere. Și de ce e important să comparăm mere cu mere și de ce vă arăt această comparație între Travel Advantage și Booking? Tocmai pentru că în platforma Travel Advantage, imediat o să vă arăt după ce simulăm în platformă, cum aveți posibilitatea să primiți garanția cel mai bun preț și nu de 100%, ci de 150% să ai această garanție dacă tu faci o rezervare în Travel Advantage și ai găsit în Booking preț vizibil, da? Un preț mai mic decât prețul rezervării tale în Travel Advantage. Compania te remunerează cu 150% din diferența de preț în credite de călătorie. Nu îți dă banii în contul tău să ții pantofi, îți dă banii în contul tău de vacanțe. Da? Iată, arată foarte bine și această cazare, piscină privată, da? Camerele foarte drăguțe. Are notă bună, 8,4. O suită executiv, da? 2 adulți, 2 copii, 1953 de euro. Îmi spune că a fost redusă de la 2170 de euro, cu mic dejun inclus. Da? Azu Hotel. Bun. Și aici, executiv suite, cu mic dejun inclus, pentru 2 adulți și 2 copii. Nerambursabil aici. Imediat vedem care este prețul final, da? Îmi spune că am dobândit 1514 credite de călătorie, pe care, evident, la următoarea mea rezervare le pot utiliza și pot să plătesc mai puțin, așa cum procedez și eu acum. Chiar dacă valoarea este mai mică, pentru că atât mi-a mai rămas, restul le-am utilizat, mai pot valorifica 37 de euro din punctele de loialitate acumulate. Atenție, nu vă recomand să considerați că e mult sau puțin, că utilizez mult sau puțin și că sunt prestabilite. Asta este un extra bonus. Eu deja am primit un mare beneficiu, accesul la preț redus. Deci,
fără valorificarea punctelor de loialitate, bani pe care eu îi pun deoparte pentru mine, dar pe care îi plătesc și primesc oricum integral înapoi în fiecare lună și îi plătesc tocmai ca să economisez din diferența de preț. Da? Adică, dacă eu nu aș avea un astfel de abonament, eu aș plăti la acest hotel 1953 de euro. Merită un abonament Elite sau Elite cu Turbo? Merită. Da? De ce? Pentru că chiar și fără să primesc acest beneficiu de a valorifica puncte de loialitate și credite de călătorie, oricum plătesc mai puțin la o vacanță. 1276 de euro nu este tot una cu 1953. Dacă deja valorific și puncte de loialitate și credite de călătorie, vorbim de 1240 de euro față de 1953. Ce pot eu oare să fac cu această diferență? Eventual îmi cumpăr sporul, nu? Adică, real, platforma îmi oferă avantajul celui mai bun preț garantat. Da? Bun. Am mers și în Antalya. Hai să vedem ce ar însemna să mergem la Barcelona. Am pus eu, mi-am notat că așa este, vrei să fii pregătit, să nu pierdem vremea. Timpul este prețios, timpul înseamnă bani pentru toată lumea, da? 29-3 mai. Presupunem că vrem să facem 1 mai la Barcelona, da? Și avem 29 aprilie, 3 mai. Da, e corect. Și vom merge în cuplu de data aceasta la Barcelona. Să vedem. Introducem și aici. 29 aprilie, 3 mai, 2 adulți. Și vedem cine arată Barcelona aici. Da? 765 de hoteluri identificate. Cea mai mare economie, 27%. Normal, Barcelona e scumpă. Dacă vreau să fac ceva ce nu am făcut împreună până acum în acest Zoom, pot să fac următorul lucru. Să caut Ohla exemplu. Și mă duc direct pe hotel. Da? Și dacă vreau să-l caut în Booking, Ohla, exemplu, să vedem ce îmi arată. Da? Nu știu dacă e același lucru. 1266 de euro. Am piscină, rooftop și așa mai departe. Nu întâmplător am ales exemplul ăsta. Persoana care va vedea tu sau oricare altă persoană, da, gusturile sunt diferite. Și atunci presupunem că vrei niște standarde mai mari, vrei să mergi la 5 stele, să ai o experiență de neuitat, da? Poți să faci asta inclusiv la Barcelona. Practic, dacă vom merge pe acest exemplu mai departe, cum arată cazarea, hai să vedem și în Booking, nota 9. Da? Deci vorbim de același hotel și în Booking și în Travel Advantage. Da? Bun. Ne-am convins că vorbim de același hotel. Cameră dublă, un pat dublu, mic dejun inclus, 1625 de euro. În Travel Advantage, double room, mic dejun inclus, rambursabil, da? Și aici este tot rambursabil, 1266 de euro. Este o diferență destul de mare, de 23%, exact cum ne spune platforma. Am dobândit 1500 de 2 credite de călătorie, dar am posibilitatea din nou să valorific 37 de puncte de loialitate, adică o conversie valutară de 34,31 euro.
și pot utiliza și credite de călătorie. Dacă eu aș avea credite de călătorie mult mai multe, le-aș putea utiliza nelimitat. Această vacanță s-ar putea duce chiar în zero bani. Da? 1230 preț final pentru 2 adulți, double room cu mic dejun inclus la Barcelona, la 5 stele, cu piscină rooftop față de 1625, adică 1600 nu e tot una cu 1200, diferență de 400 de euro pe aceeași unitate de cazare. Da? Bun. Acum că ne-am jucat un pic pe secțiunea de hoteluri, pe secțiunea zboruri nu aș vrea să pierdem vremea, dar există evident zboruri. Dacă ar fi să alegem București, ideea este următoarea: nu alegem un aeroport din București, ci alegem all airports. Da? Presupunem că vrem Barcelona și aici din nou avem Barcelona, iată că ne dă mai multe aeroporturi. Dacă companiile de zbor din București către Barcelona operează doar în anumite zile, atunci va fi necesar să verific timetable, da, de la companiile respective de zbor și să mă asigur că eu într-adevăr am zbor, cum spuneam noi, din 23 până în 3 am pus a doua, am zis martie, aprilie, că vreau poate să fac 1 mai la Barcelona, da, un adult, să vedem dacă ne generează. Uite, de exemplu, cu asta, într-adevăr, nu m-am pregătit, nu mi-am notat, nu am simulat înainte, dar las platforma să mă surprindă, da? Și mi-a identificat dacă există Wizz Air, eu știu, Ryanair, companii low cost, în zilele respective, absolut că mi le afișează. 79 de zboruri identificate în platformă, da, primul zbor 345 de euro dus întors, da, este cursă dus întors. Bun, dacă vreau să mă joc un pic pe croaziere, am posibilitatea să optez, de exemplu, eu evident pot să introduc absolut toate cerințele pe care mi le doresc de la platformă, deși o să alegem împreună în seara asta luna mai, de exemplu. Europa. Nu o să bag departure port, o să bag 1-3 nopți, că poate doar îmi doresc o experiență scurtă. Și iată tot ce mi arată platforma, 18 itinerarii pe solicitările mele. Da? Cea mai accesibilă este de 297 de dolari pentru 2 persoane, cabină interioară. Și dacă voi intra pe Book, îmi dă toate detaliile legate de această căutare. Dacă mă duc pe secțiunea Life Experiences, cum vă spuneam, pachete de vacanță super negociate, atunci voi vedea că în fiecare lună se adaugă noi și noi pachete de vacanță, întrucât altele expiră, altele trebuie să apară, nu? Dubai, Qatar, Cairo. The Trip este o plecare cu private jet din Milano în Dubai, cu party pe iaht, cel mai mare iaht privat din Dubai, și este o petrecere privată pentru membrii platformei care cumpără sau au cumpărat deja acest pachet de vacanță. Praga, Iordania, Algarve, Croația, Gran Canaria, Moldova Life Experience, da, o experiență la Chișinău, o experiență pe care abia aștept să trăiesc, Dures, Cancun, Budapesta, Madrid, Oman și boom, Cambodgia, Vietnam, Panama și Agadir. Dacă ar fi să mă întorc, de exemplu, la Cambodgia, la Siem Reap,
o vacanță unde îmi propun să ajung. Tocmai a fost integrată în platformă în 15 noiembrie, 5 nopți, 6 zile, 556 de euro de persoană, din care se pot scădea $200 din contul tău în puncte de loialitate, o vacanță care poate fi cumpărată împreună cu alt membru și se împarte camera, nu neapărat și patul, da? Transfer de la aeroport inclus. Avem și fotografii aici, îmi spune ce facem în zilele de ședere de acolo. În 15 noiembrie ai ajuns la aeroportul din Cambodgia, ghidul te conduce la hotelul Boutique Memoire d'Angkor, ziua 2 Siem Reap, vizită la templul Angkor Wat. Ne explică ce reprezintă acest templu, se vizitează capitala antică, da? Și apoi ne mai spune că vizităm templul Bakheg, etc. Da? Vizite, excursii, mic dejun inclus, ne plimbăm cu barca cu vâsle, da, ziua 4 liberă, ziua 5 liberă și ziua 6 check-out. Da? 356 probabil de dolari pe acolo ar rămâne acest pachet de vacanță, care se poate lega cu pachetul de vacanță din Vietnam, întrucât sunt țări învecinate, da? Și Vietnam este la Hanoi. Pe același principiu, imediat am ieșit din Life Experience. Da. Unde este Vietnam? Pe ultima pagină. Vietnam 556 și se scadă din nou 200 de puncte de loialitate. Da? Adică, wow, și cazarea arată într-un mare fel și aici multe vizite, super detaliate și așa mai departe. Bun. Dacă, în schimb, vrem acces în platformă pe secțiunea Mall, eu am intrat deja la Mall, am selectat partea de electronice, telefoane mobile, am ajuns la Samsung S23 Ultra, de exemplu, da, care spune că în platformă are un preț de 944 de euro față de prețul mediu de piață de 1439, adică din start, din diferența de preț, economisesc 495 de euro. Același telefon mobil se regăsește pe EMAG la 5408 lei. Dacă facem o conversie valutară de 900, aici avem, o să căutăm euro. Imediat, l-am trecut cu vederea. Da, nici că-l mai găsesc. Euro, bun. De 944 de euro, vorbim de 4697 de euro față de ceea ce înseamnă 5408 lei, 4697 de RON față de 5408 RON din EMAG. Unde evident că mai luăm la socoteală și cele 29 de puncte de loialitate, adică 29 de dolari, care se scad și aceștia din prețul final și prețul devine deja și mai mic față de ceea ce înseamnă EMAG. Ce înseamnă de fapt în platformă? Cel mai bun preț garantat. Accesezi secțiunea de cel mai bun preț garantat din platformă, te selectezi ca și călător, selectezi rezervarea, introduci linkul, adresa site-ului competitor, da, linkul și prețul site-ului competitor în 24 de ore de la rezervarea ta, rezervarea unui hotel. Dacă prețul este mai mic într-o altă platformă, preț vizibil, tu primești 150% din diferența de preț. Facem acum o ipoteză.
500 de dolari în platforma Travel Advantage, rezervarea ta, 400 de dolari în Booking, preț vizibil, fără nivel Genius 1, 2 sau 3, 100 de dolari diferența, de fapt primești 150 de dolari în contul tău în credite de călătorie. Recomandarea este să faci cu o fotografie la îndemână în care să se vadă ora, data la care tu ai făcut fotografia cu prețul mai mic. Partea de suport, așa cum spuneam, funcționează prin apel telefonic, WhatsApp, chat și e-mail în mod instant. Da? Ne întoarcem la oile noastre, cum s-ar spune, acum că tot am făcut ceva stimulări și am văzut ce înseamnă de fapt platforma, da? Și de ce reprezintă asta o oportunitate atât de grandioasă? Întrucât turismul practic produce cele mai multe miliarde de dolari pe an comparativ cu celelalte industrii și aici vorbim de o comparație între industria cinematografiei, industria cafelei, a nutriției sau a cosmeticelor, unde nu trebuie și nu am cu ce să mă compar între mine ca și reprezentant al unei agenții de turism internaționale, da, sau agenția în sine sau industria în sine, unde nevoia celor mai mulți oameni de a călători există și dacă nu există nevoia în sine sau obiceiul, cel puțin dorința de a călători există pentru toată lumea. Da? De ce Mevrel Life ca și companie și afacere în sine poate reprezenta o oportunitate uriașă și pentru tine? Tocmai pentru că poți să fii un ambasador al acestui club de turism, să faci o promovare simplă pe bază de recomandare, nu trebuie să creezi obiceiuri nimănui, să convingi pe nimeni nimănui și nu te transformi în agentul de turism al nimănui, să-i configurezi lui vacanța, pentru că practic asta o face fiecare pe cont propriu. Ai o afacere la cheie într-o industrie uriașă de miliarde de dolari cu un concept revoluționar de turism. Pentru asta, pe lângă ceea ce înseamnă achiziționarea unui membership, ne amintim acum că un membership elite înseamnă 120 de dolari pe lună care ți se întorc instant în contul tău, adică atât dai, atât primești înapoi, nu se pierde nimic. 120 de dolari o taxă de activare plătită o singură dată în viață. Și dacă vrei să achiziționezi și varianta de add-on, adică nu un abonament, ci o extra opțiune turbo, se mai plătesc 250 de dolari o singură dată în viață, bani care ți se întorc și aceștia integral și instant în contul tău de vacanțe. Pentru partea de business, da, se achită 99 de dolari pe un singur an. În schimbul acestei sume primești un website personalizat, un back office, adică un acces la aplicația ta personală de business, unde nimeni nu are acces, tu vezi banii, tu vezi membrii care și-au făcut înregistrare, tipul de abonament, etc. Da? Materiale de marketing, instrumente, adică un sistem deja de training pus la punct la nivel internațional, la nivel național, informare, grupuri de călători, grupuri de dezvoltatori, participare la evenimente naționale, internaționale și așa mai departe. Și da, chiar dacă suma pare mică, potențialul acestei afaceri este uriaș și nu putem compara această sumă cu ceea ce ar reprezenta varianta în care tu ai plăti poate preluarea unui business deja, o afacere deja implementată în piață sau o afacere tip franciză pentru care probabil sumele pornesc de la 6.000 până la 10.000
de dolari sau euro, unde în unele poți să plătești chiar taxe periodice, da, trimestriale, de training și așa mai departe. Și ăsta este un drum bătătorit și asta o putem considera o franciză internațională, dar taxa este cu totul și cu totul mult diferită și mult sub ceea ce se vinde pe plan internațional. Însă posibilitatea de a face bani din asta este incredibil de mare. Da? Practic, dacă ești membru în club și te bucuri de super oferte la vacanțe și le recomanzi și prietenilor tăi să intre în club, cunoscuților tăi sau tuturor acelora pe care tu dorești să-i inspiri, pentru fiecare membru nou adus în club, încasezi imediat un prim bonus, da? Primii bani pe care îi încasezi nu în credite de călătorie, nu în puncte de realitate, ci în dolari, în contul tău de business, care este aparte de ceea ce înseamnă contul tău de vacanțe. Ai posibilitatea să încasezi acești bani în funcție de recomandările pe care tu le faci de ceea ce optează viitorii tăi clienți, parteneri sau membri. Da? Dacă ai făcut o recomandare de un abonament VIP, în momentul în care persoana se înregistrează cu un abonament VIP pentru care, ne amintim, plătește 20 de dolari, fie compania îți pune în contul tău, da, te plătește cu 100%, 20 de dolari, o singură dată la momentul înregistrării. Ai conectat o persoană cu un abonament plus, vei fi remunerat cu 30 de dolari în contul tău. Dacă, în schimb, vei face recomandarea abonamentelor și accesul în platformă prin prisma unui abonament elite, atunci ești remunerat cu 40 de dolari. Și de fiecare dată când vei conecta o persoană cu platforma de călătorii sau cu platforma de călătorii printr-un tip de abonament elite cu extra opțiunea turbo, atunci comisionul tău se dublează și câștigi 80 de dolari. Da? Pe de altă parte, vorbim de venituri pasive și veniturile pasive, eu știu, poate sunt doar acelea pe care unii le consideră venituri din pensii, venituri din chirii. Și aici, când vorbim de venituri din chirii, nu toată lumea are banii toți cash să investească pentru a putea amortiza inițial suma investită și ulterior a considera câștiguri pasive, sau poate câștigul la loto, unde da, trebuie să joci ca să câștigi, moșteniri sau mami sau daddy sugar, eu știu. Veniturile pasive sunt de fapt venituri încasate lunar în funcție de numărul de membri pe care tu i-ai invitat să se alăture acestui concept. Dacă ai invitat între 10 și 25 de membri, atunci în fiecare lună ai un venit pasiv de 10% din valoarea abonamentelor numărului de membri înregistrați în mod direct de tine. Dacă numărul de membri a depășit 100, atunci deja în fiecare lună de lună vei câștiga pasiv 25% din valoarea abonamentelor celor peste 100 de membri în funcție de abonamentul lor. Ți se calculează acest venit pasiv. Există chiar și o posibilitate ca tu să-ți autofinanțezi abonamentul, întrucât vorbim de marketing de referral, adică ai la bază un link de referință. În urma înregistrării tale, da, în secțiunea date personale, vei remarca că îți vei introduce un nickname care sună cam așa, mevrelife.com/ în cazul meu, Andreea. mevrelife.com/ Ionel Popescu. mevrelife.com/ Raluca. Acest link pleacă mai departe la cel pe care tu îl inviți să devină membru în acest club. Exact ca atunci când trimiți un link de film pe Netflix, exact ca atunci când trimiți un link cu o melodie din Spotify, unde și la Netflix ai un abonament pe care îl plătești, unde poate nu te uiți la filme, și la Spotify poate ai un abonament și nu asculți muzică mereu, așa și aici ai un link de referral sau de referință pe care îl pui la dispoziția aceluia care vrea să beneficieze
de prețuri la fel de bune așa cum beneficiezi și tu. Și dacă ai făcut deja acest pas o dată, de 2 ori, de 3 ori, ți s-a generat un comision de $40, $40, adică $120 și nu trebuie să repeți acest proces în fiecare lună, ci este nevoie doar ca ei să fie membri activi în fiecare lună, întrucât compania deja te plătește pasiv pentru munca pe care ai făcut-o prima dată. Acești bani, practic, s-au acumulat în contul tău de dezvoltator, de partener al Mevere Life, și odată acumulată o valoare de $120, adică nu o valoare, $120, ei vor pleca în mod automat în contul tău de vacanțe și ți se va autofinanța abonamentul. Da? Poți considera că ai un abonament deja gratuit, plătit, evident, din munca ta făcută în prima etapă de când poate ai deveni membru sau în ritmul tău, nu contează, da? Dar în momentul în care ai 3 înregistrări care au fost făcute pe baza linkului tău de referință, atunci deja poți considera că ai acumulat $120, dacă evident acele înregistrări s-au făcut prin prisma unui abonament de tip Elite, da? Există și un fast start bonus, adică extra bonusuri în momentul în care conectezi în primele zile de la înregistrarea ta în Mevere Life ca ambasador. Ai făcut primele 2 înregistrări de tip Elite, atunci ai un extra bonus de $150 dacă te-ai încadrat în 7 zile și poți repeta asta până la 21 de zile. Este o singură dată acest parcurs. Sunt de fapt 8 bonusuri pe care această companie le plătește, însă nu aleg să vorbesc despre toate acum. Cel mai important mi se pare bonusul de venituri, nu bonus, ci plățile din venituri pasive, din ceea ce putem câștiga pe măsura numărului de membri pe care fie eu îi conectez în mod direct cu platforma, fie că alți membri conectează membrii la rândul lor cu platforma. Da? În funcție de numărul total de membri, eu pot genera un venit pasiv. De exemplu, un venit pasiv de $600 poate reprezenta chiar un venit pasiv din chirii, unde aici nu este necesar să investesc o sumă de $110.000, $130.000, $150.000 pe care evident urmează să mi-o amortizez întâi și apoi să consider că îmi generează venituri pasive, da? Ca la un imobil, dar aici investiția poate fi, de exemplu, investiția într-un abonament de tip plus cu partea de franciză de $99 pe un an sau un abonament de tip Elite sau Elite cu Turbo plus partea de franciză de $99 pe un an. Evident că dacă am dat puțin timp în urmă și ne-am gândit la ceea ce înseamnă evoluția companiilor de tip Netflix, Amazon Prime sau Spotify, unde au fost invitate persoane să devină acționari în aceste companii, foarte puțini au crezut în succesul acestor companii și nu au făcut investiții, exact ca la ceea ce însemna primul moment la Bitcoin, nu? Unde valoarea a fost foarte mică și acum este exorbitant de mare și de necrezut. Ei bine, Netflix a ajuns să fie o companie de $204 milioane. Așa și Mevere Life a început de jos ca toată lumea și ca toate companiile și cum nici Roma nu a fost clădită peste noapte, ci în ani și de o masă de oameni, tot așa și Mevere Live a avut un parcurs unde din 2013 până în 2020 a crescut de la 0 membri la 100.000 de membri, iar din 2021 până în 2023, practic de 4 ori mai mult a crescut numeric această companie. Mă întreb unde și la câte milioane de membri va ajunge în viitor.
pentru că da, cel mai bun moment este acum, momentul în care tu vezi asta, mai ales că în România este debutul acestei companii. Dacă vrei să afli chiar mai multe informații oficiale, Milano poate reprezenta o variantă bună unde să te conectezi cu peste 1000 de oameni în aceea sală. 13-14 aprilie, în România tocmai am avut eveniment de lansare în mod oficial a companiei Mevere Life pe teritoriul României și asta vorbesc de 3 februarie 2024, care tocmai a trecut de la momentul acestei înregistrări. Așa, ca o scurtă recapitulare, dacă dorești să devii membru plus, o poți face cu un abonament de $60 pe lună. În fiecare lună, bani care ți se întorc automat în contul tău de călătorie în 60 de puncte de loialitate, care nu își pierd valoarea și nu expiră. Cu o taxă de activare plătită o singură dată în viață de $60. Și dacă dorești și partea de business, încă $99 plătiți o singură dată pe un an, adică un total de $218,97. Însă cea mai bună opțiune și recomandare este varianta de tip Elite cu Turbo, un total de $338 plus $249,97. Da, o conversie valutară undeva la 2700-2800 de lei pentru ce ar însemna un abonament de tip Elite cu extra discounturi cu varianta Turbo, da, și business inclus, acces la platformă, card de la companie pentru încasarea banilor din business, da, un card care este inclus în aceste costuri și care vine din Statele Unite și așa mai departe. Eu cam atât am avut de spus pentru ceea ce înseamnă dezvoltarea afacerii Mevere Life oriunde, indiferent de județul în care te afli, orașul în care te afli, țara în care te afli. Nu este un business care are granițe, nici nu se termină pe strada ta și nici la periferia orașului tău, nici la periferia județului tău, nici la granița de țară, nici unde în lumea asta, pentru că nici măcar cerul nu mai este limita. Și dacă nu asta te-a convins să dezvolți afacerea Mevere Life, ei bine, gândește-te doar la cât de mult ai putea să călătorești accesând unul dintre cele 3 variante de abonament puse la dispoziție de Travel Advantage. Pentru asta, dacă ai vizualizat acest material video, solicită linkul de înregistrare printr-un mesaj privat, apel, indiferent dacă eu sunt persoana cu care te-ai conectat sau este o altă persoană, solicită mai multe informații dacă nu au fost suficiente cele pe care eu le-am expus în acest material înregistrat special pentru tine. Mulțumesc, îți doresc alegeri înțelepte și să călătorești cât mai mult în jurul lumii.